Redimin funcționează cu adevărat. Rămâneți la sfârșitul acestui videoclip și vă voi spune tot ce trebuie să știți despre acest supliment și dacă merită cu adevărat să cumpărați. În primul rând, trebuie să vă avertizez în legătură cu site-ul de unde veți cumpăra. Fiți foarte atenți la site-ul de unde veți cumpăra acest produs, pentru a nu risca să luați ceva care nu este original și pentru a nu cădea în capcana escrocherilor. Numele meu este Susan, sunt nutriționist de mai mulți ani și văd sute de pacienți în cabinetul meu în fiecare lună. Știu cât de greu este să fii supraponderal. Nu vă place ceea ce vedeți când vă uitați în oglindă și vă simțiți foarte rău în legătură cu corpul dumneavoastră. Chiar și lucrurile pe care le găseai cândva plăcute, cum ar fi să ieși la o plimbare sau la o petrecere, devin terifiante, deoarece este aproape imposibil să găsești o ținută care să te facă să te simți frumoasă. Nu poți alege niciodată hainele care îți plac cel mai mult, ci pe cele care îți maschează grăsimea. Stima de sine dispare și chiar și relația ta este afectată din această cauză. Îți este rușine de corpul tău și nu te mai simți confortabil să ai momente intime cu soțul sau iubitul tău. Și chiar dacă încetezi să mai mănânci alimentele preferate și începi cu mare dificultate să faci exerciții fizice, nimic nu pare să funcționeze. Dar nu este vina ta. Atunci când dieta și exercițiile fizice nu sunt suficiente, îți scapă de sub control și devine necesar să cauți ajutor extern. În acest caz, Redimin este cea mai bună alegere pe care o puteți face. Redimin îți pune corpul într-o stare de cetoză, stimulând arderea grăsimilor 24 de ore pe zi, fără să fii nevoit să faci exerciții fizice dificile sau diete restrictive care te lasă flămând. Ca urmare, veți deveni mai slabă, stima de sine se va îmbunătăți, veți putea purta hainele care nu vă mai vin și nu vă veți mai simți niciodată rușinată de corpul dumneavoastră. Prin topirea grăsimii de pe burtă, spate, coapse, brațe și față, vă veți simți tânără, încrezătoare și ușoară, liberă să faceți tot ce aveți chef. Soțul tău te va privi cu mai multă dorință și îți va spune tot timpul cât de subțire și frumoasă ești. Veți observa, de asemenea, o mare îmbunătățire a dispoziției și a dispoziției dumneavoastră. Acest lucru vă va da mai multă energie pentru a vă juca cu copiii și un randament mai bun la serviciu. Prietenii de vâsă vă vor întreba care este secretul pentru un corp atât de subțire și veți spune cu bucurie că Redimin a fost soluția pentru de vâsă. Pentru că este un produs extrem de exclusivist, Redimin nu se vinde în farmacii sau pe site-uri precum Amazon sau Walmart. Acest produs este vândut doar pe site-ul oficial al producătorului, pe care îl puteți accesa dând click pe linkul pe care l-am pus în descrierea acestui video. Trebuie doar să dați click pe link și veți fi redirecționat către site-ul oficial și veți putea plasa comanda. Comanda va ajunge la tine acasă în doar câteva zile și vei vedea beneficiile Redimin dacă vei face tratamentul în mod corect. Dacă nu sunteți obișnuiți să cumpărați online și simțiți o oarecare nesiguranță în legătură cu acest lucru, să știți că este un proces extrem de sigur. Nu aveți de ce să vă faceți griji. Dacă încă nu sunteți siguri dacă să-l cumpărați sau nu, Redimin oferă o garanție de 30 de zile de returnare a banilor. Dacă nu vă place produsul din orice motiv, puteți contacta serviciul de asistență pentru o rambursare completă. Dar fiți rapid! Mii de oameni din întreaga lume descoperă efectele uimitoare ale Redimin și comandă până la 6 unități la un moment dat. Pentru a menține calitatea produsului, sunt produse doar 1500 de unități de Redimin pe an. Acest lucru înseamnă că cererea poate depăși rapid oferta. Prin urmare, va trebui să acționați rapid pentru a-l cumpăra înainte ca stocurile să se epuizeze. Nu uitați că acest produs este vândut doar pe site-ul oficial, iar linkul către site-ul oficial se află în descrierea acestui videoclip.